În acțiunea de control au mai fost angrenați polițiști, jandarmi și polițiști locali. Cu toții au verificat dacă sunt respectate normele legale impuse pe perioada stării de alertă de către agenții economici care desfășoară activități în spații special destinate, dispuse în exteriorul clădirilor în aer liber. În cadrul acțiunii au fost verificate 12 terase, iar echipele mixte de control au aplicat 8 amenzi și au fost acordate termene de remediere a deficiențelor constatate. Valoarea totală a amenzilor a fost de aproape 40.000 de lei. În timpul verificărilor au fost constatate mai multe nereguli, precum nerespectarea distanței specificate în legislație între mese și scaune, nu au fost delimitate trasee de acces ale clienților spre grupurile sanitare, neefectuarea operațiunilor de curățenie și dezinfecția locurilor de muncă, utilajelor din cauza lipsei substanțelor dezinfectante. Nu mică le-a fost mirarea membrilor echipelor de control când au descoperit la una dintre societățile comerciale verificate că la ora controlului, în interiorul restaurantului, era organizată o masă festivă și 27 de copii dansau în horă. Reprezentanții prefecturii cer buzoienilor să respecte măsurile de protecție și distanțarea socială pentru a se proteja pe ei și pe cei din jur, chiar și atunci când ies să se relaxeze. De asemenea, solicită agenților economici să protejeze sănătatea clienților, dar și a angajaților.